Lupul și mielul. A fost odată, ca niciodată, un lup vestit pentru cât era de amarnic și de crud. Într-o zi, pe când hoinărea el pe lângă un pârâu, zări un miel care se adăpa, undeva mai în josul apei. Iată, uite ce mielușel durduliu, se bucură Dihania. Ăsta zic și eu ospăț. Trebuie doar să-i caut pricină. Asta așa, ca să nu-mi scoată nimeni vorbe că l-aș fi mâncat pe nedrept. Neștiind că lupul e prin preajmă, mielul sorbea liniștit din apă. Deodată, un urlet înfiorător îl făcu să tresară. Hei, tu ol de colo, îmi tulburi apa și după aia eu nu mai pot bea. Mirat din calea afară, mielul îi răspunse sfios. Îmi pare rău, cumetre lup, dar nici vorbă de așa ceva. Eu sunt aici, în josul apei, iar apa curge spre mine, nu în sus, spre matale. Lupul cel hain găsi la iuțeală altceva de care să se lege. Bine, bine, dar ia zi-mi, de ce acum vreo 6 luni ai umplut toată pădurea cu vorbe pe seama mea, cum că aș fi scandalagiu și bătăuș? Mielul i-o întoarse. Păi, cumetre lup, dar eu nici nu eram venit pe lume acum 6 luni. Lasă asta, dacă n-ai fost tu ăla, sigur a fost tactul. Zicând asta, lupul îl înfulecă într-o clipită. Sărmanul mielușel, nici dreptatea și nici nevinovăția nu l-au putut salva din fața puterii și cruzimii nemărginite.